Și această micuță capelă a fost un loc memorial de primă. Nu o existență cimitir în jurul ei, dar chiar și aici, sub această bucată de drum, zac morți, care și-au găsit aici odihna veșnică. Spațiul central din interiorul capelei ascunde două cripte, una din piatră și una din cărămidă. Cripta de piatră a fost construită odată cu ridicarea capelei. Ea păstrează rămășițele pământești ale doi bărbați. Și în cealaltă criptă, cea din cărămidă, zac două persoane, un bărbat adult și un copil și-au găsit aici liniștea eternă. Ambele morminte datează din perioada cuprinsă între secolele al XVI-lea și al XVIII-lea. Oare, cine au fost acești semeni trăioși? Cunoaștem atât de puțin despre ei. Păstrându-și secretele, ei rămân morții ca pe Sfântul Inima. Acolo avem un muzeu mic și o să veniți acolo, mai vedeți mai interesant. Aici aveți grijă. Da. Capela lui Iisus ar fi fost construită în epoca aceasta. În mintea și spiritul localicilor, capela era cel mai monument al orului până în a doua jumătate a secolului al XX-lea. Însemnăturile arheologice au spus la ideală adevăr. În timpul noilor săpături, experții au găsit fragmente de keramică medievală și ochelari de stupă în praful de sub pasajele exterioare și interioare ale capelei. Cele mai vechi se datează din a doua jumătate a secolului al XV-lea. Acest lucru i-a determinat pe arheologi să concluzioneze că această capelă nu ar fi putut fi construită mai devreme de a doua jumătate a secolului al XV-lea. Sfeșnicul. Da. Sfeșnicul care l-a arătat. Da. Și potcoave. Și monede, 1561. Și aici e vase care i-a găsit în criptă.